Calimera! Vă salut de data asta din București. Momentan sunt la autogara Otopeni. Dar am zis acel cuvânt în greacă pentru că următoarea săptămână urmează să o petrec în Grecia, în Tesaloniki sau în Salonic, cum mai zice pe română. Cred că sunt undeva la aproximativ 6 ani de zile de când nu am mai fost în Grecia. Ultima oară am fost în Tasos și sunt foarte curios să văd cum mai arată, ce prețuri mai sunt și așa mai departe. Dar asta nu e tot, pentru că poate se vede deja, dar sunt doar eu, Iozdanu și trollerul. Nu mai călătoresc cu nimeni de data asta. Bianca, din păcate, nu mai avea zile de concediu, așa că ea merge la muncă și eu merg în Grecia. Numai bine! Ok, și tocmai am ajuns am ieșit de fapt din aeroport în Salonic. Acum mergem să luăm mașina de închiriat. Ne așteaptă o săptămână destul de lungă. Am planificat 3 chestii majore, ca să zic așa. Următoarele 2 zile o să le petrec undeva la poalele muntelui Olimp și planul ar fi să și urc în una dintre zile. După care al doilea punct sau a doua oprire majoră o să fie la Meteora. Vreau să vizitez, întotdeauna am vrut să vizitez mănăstirile de la Meteora pentru că mi se par de-a dreptul spectaculoase. Iar, bineînțeles, ultima parte a săptămânii o să o petrec în Salonic și s-ar putea să ajung și la Kavala, să vizităm și un sit arheologic din apropierea acestuia. Acum nu mai rămâne nimic altceva de făcut decât să găsesc parcarea pe 2 și să ridic mașina de închiriat. Mașina de închiriat care, apropo, a costat 140 de euro pentru o săptămână. Ne vedem un pic mai încolo. Tocmai am luat Batmobilul. În mod normal trebuia să fie un Volkswagen Up sau ceva similar. În schimb, ca de obicei am baftă. Am primit o Dacia Sandero românească cu cutie automată. Așa că nu mă pot supăra. Dar mi-au dat-o cu 2 liniuțe de benzină și în total sunt 2, 4, 6, 8 liniuțe. Așa că a trebuit să caut repede un Peco și m-am pierdut un pic pe aici, plus că traficul prin Salonic nu e chiar plăcut. Dar în fine, până la urmă am găsit o benzinărie și după aia cred că am stat undeva la 30 de secunde să caut clapeta de unde să deschid ăsta afară, bușonul. Și după aia mi-am dat seama că e Dacia și deschis manual și e cu cheia. În fine, am avut ultima oară Loganul în 2010, cred că ceva de genul. Oricum, momentan mașină bună. Vedem cum se comportă și cât consumă. Acum îi dăm pentru că avem de mers undeva la vreo oră și 20 până la cazare. Așa că ne punem pe drum. Ora 11:30 și în sfârșit ajungem și noi la hotel. Opa! Ne-au cazat undeva la etajul 3. Și avem camera 301. N-am spart nimica. Camera 301 este asta. Și să vedem dacă reușim să și deschidem. Avem multe chestii în mână. Cam bate vântul momentan pe la greci. Pentru că este aproape început de octombrie și bineînțeles că este în afara sezonului. Și asta am uitat să zic, că astăzi mai e de dimineață. Hai să vedem camera cum arată. Pot să zic că momentan arată bine rău. Avem așa baia. Cred că e jacuzzi, ceva bine, probabil de pe vremea lui Ceaușescu, dar
Da, e interesantă. Și mare. Faină. Camera și asta arată bine și e mare. Și să vedem un pic și afară. Avem dita mai terasa cu masă. Și ceva îmi zice că exact acolo se vede și marea. Nu, mint, nu acolo. Acolo se vede și marea. Și mașina jos. Da, super. Toată cazarea asta a costat 113 euro pentru 3 nopți cu mic dejun pentru o persoană. Sperăm că se închide și asta. Da, se închide. Dacă e mult, dacă e puțin, da, nu știu ce să zic. 3 nopți sau 4 nopți? 3 nopți. Și patul pare ok. Ok, cam atâta pe ziua de astăzi. Că suntem destul de obosit. Ne vedem mâine. Numai bine. Bună dimineața! E ora 8:30 și tocmai ne-am trezit. Ziceam ieri că primele zile o să le petrec la poalele Muntelui Olimp. Am mințit un pic pentru că sunt cazat în Paralia Caterinii, dar suntem la, nu știu, 20-30 de kilometri de Muntele Olimp și de fapt astea 2 zile le stăm aici mai mult pentru a vizita Olimpul, pentru a urca pe Olimp, dar avem bineînțeles și marea în spatele meu. De dormit am dormit așa și așa. M-am culcat undeva pe la 1:30 și sunt destul de obosit. Așa că astăzi o să fie o zi un pic mai liniștită. O să mergem tot spre Olimp și o să vizităm un pic situl arheologic de la Dion și izvoarele râului Orlias. Cam atâta momentan. Ne îmbrăcăm, mergem, mâncăm ceva și ne vedem ca de obicei pe drum. Numai bine. Jumate și ajungem la primul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, și anume izvorul râului Orlias. Acest râu în antichitate mai purta numele de râul Urlias datorită sunetului pe care îl face apa. Este un sunet ca de urlet. Acesta se scurge de pe unul din versanții Muntelui Olimp și formează 2-3 cascade până când ajunge spre câmpie. Se poate ajunge foarte ușor aici venind prin prin satul Dion. Ce pot să zic până la ora actuală este că, văzând Olimpul, mă așteptam să fie mare, mă așteptam să fie impunător și maestos, dar parcă mi-a depășit așteptările. Nu mă așteptam să fie chiar atât de mare și de impunător. Iar peisajul deja, sunt doar pe drumul pe care am venit, deja este de-a dreptul extraordinar. Sunt convins că mâine o să avem niște peisaje și mai faine. Uitați-vă un pic cât de curată poate să fie apa asta.
curios și cât este de caldă. Chiar dacă este aproape octombrie, nu mă așteptam să fie atât de mulți turiști aici. Și am impresia că sunt foarte mulți greci, pentru că am văzut în parcare foarte multe mașini de Grecia. Sunt și un pic răcit, dar nu contează. Tot o să ne descălțăm și o să ne băgăm un pic picioarele în apă. Că nu poți să vii până aici și să nu-ți bagi picioarele în ceva care este atât de curat. Tradiția o știți deja, e clar că trebuie să ne băgăm în apă. Vedem. Undeva la 14-15 grade, aș zice. Mă așteptam să fie mai rece, sincer. Dar probabil că este caldă, s-a încălzit pe parcursul verii și deși e apă curgătoare. Dar mă așteptam să fie mai rece oricum. Poți să stai liniștit în ea. Nu pot să zic că aș face neapărat baie, sau nu acum, dar vara în august, când afară 30 și spre 40 de grade, cred că ar fi super fain și răcoritor. Your Honor, I'm a freak bitch, handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like a G10. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the food chain, I'm the one that eats you. If he ate my ass, he's a bottom feeder. Big D stand for big demeanor. I can make you bust before I ever meet. From the top, make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's a wet ass pussy. I'm talking wop, wop, wop. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. On the top, make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's a wet ass pussy. I'm talking wop, wop, wop. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. Huh? Yeah, you fucking with some wet ass pussy. Bring a bucket and a mop for this wet ass pussy. Urmează un hike de vreo 40 de minute către Red Rock Waterfall. Dacă m-ar lăsa un pic și răceala asta să pot să respir mai bine, cred că ar fi și mai mișto. Dar chiar și așa, ne bucurăm de peisaj și de potecile astea tipic grecești, cu piatră albă și măslini. Cu toate că afară este înorat și e 29 septembrie, tot este foarte cald. Sunt undeva la 24 de grade și acum, cum tot urc de ceva timp, te încălzești. Se simte căldura și umezeala. Dar e superb. Aer curat, liniște, te simți în deplină siguranță, nu ți-e frică, nu știu, de urși, de lupi, poate doar de șerpi, dar e super momentan, de-a dreptul superbă. 30 sau 40 de minute mai târziu și în sfârșit ajungem și noi la Red Rock Waterfall și nu știu dacă se vede pe mine,
dar sunt de-a dreptul fleașcă. Drumul nu e neapărat greu. Aș zice dificultate medie, dar este destul de abrupt. Și sunt pe aici, pe acolo locuri pe unde trebuie să urci în 4 labe. În schimb, exact cum ziceam, e frumos, e liniște, e curat și pe parcurs vezi niște peisaje cum e și ăsta. Dacă prima cascadă a fost spectaculoasă, asta, a doua, te lasă efectiv fără cuvinte. După cum ziceam, e ceva de mers pe aici și pe alocuri drumul e destul de greu, dar merită să vii. Și sincer, au venit chiar și copii mici, așa că dacă ei pot, cred că în mare parte cam oricine poate. E ora 1 și am ajuns înapoi la mașină. Planul acum este să coborâm înapoi în sat, în Dion, și să mergem să vedem situl arheologic. Și probabil să și mâncăm ceva, pentru că ușor începe să ni se facă foame. Și dacă totul este ok, probabil pe seară o să dăm repede și o fugă la mare. A toate astea un pic mai târziu. Prima oprire în Dion o facem la Muzeul de Arheologie. Am și o parte bună, și anume că a ieșit soarele, deci nu cred că o să plouă azi. Dar am și o parte rea, și anume am plecat fără șapcă de acasă și nu am luat nici crema de plajă, pentru că am zis că o să fie norat. Da, asta e, ne descurcăm și fără. Da, și ca de obicei am și un pic de baftă, pentru că nu am plătit biletul de intrare. Ar fi costat 8 euro în total, dar astăzi este gratuit pentru că a zis tanti că este ceva cu Heritage Day, n-am înțeles exact. Da, nu. Oricum, ar fi costat 8 euro ca să vizitezi galeria, muzeul și situl arheologic. Deci, cred că merită. Vedem. Am vizitat muzeul și galeria. Da, nu sunt impresionante, ca orice muzeu aici în Grecia, foarte multe statui. Ce nu mi-a plăcut e că sunt destul de multe lucruri la care nu scria și în engleză. Și dacă nu ești grec, nu prea te prinzi despre ce e vorba. Dar aveau și câteva chestii interesante, niște mozaicuri foarte faine, o orgă cu apă, dacă am înțeles corect, pentru că bineînțeles scria în grecește. Na, în fine. O să merg un pic pe jos și o să merg către situl arheologic
Dar până atunci cred că mă opresc la o tavernă și să mănânc probabil o salată grecească, ceva. Foarte pe scurt, 7 euro o salată grecească aici vis-a-vis de muzeul de arheologie și 4 euro o bere fără alcool la 0,33. Noroc! Am ajuns și la situl arheologic de aici din Dion. Ne aflăm în partea de oraș pentru că am citit pe pancartele lor și era orașul de jur împrejur, iar în partea aia acolo, de acolo începeau templele. O să mergem și o să le vizităm și pe acelea. Am lăsat în spate partea de oraș și mergem către partea de temple. Era de fapt o stradă foarte lungă care începea acolo și toată strada asta se continua până în partea aia. Iar acolo, sau de-a lungul acestei străzi, erau și templele. Am mai văzut amfiteatre de genul ăsta, mai ales în Atena, dar n-am avut niciodată ocazia să stau pe scenă într-unul. Și tot ce pot să zic este că este o senzație ciudată, dar plăcută și în același timp parcă și e un ecou așa când vorbești. Dar e fain. E fain și îmi place că am avut oportunitatea să stau pe scenă, într-un amfiteatru, în aer liber. Foarte fain. Tocmai am ieșit de la situl arheologic și am zis să vă împărtășesc un pic părerea mea, dacă merită să vii până la Dion, dacă merită să plătești biletul de intrare pentru a vizita muzeul și situl. 8 euro merită dacă îți plac chestiile antice, dacă ești pasionat de arheologie, atunci aș zice că merită. Merită și dacă îți place să te plimbi în natură, în aer liber, pentru că e frumos și e ok. În schimb, totuși, vara cred că este un pic prea cald, mai ales pe partea asta cu amfiteatru, cu templul lui Zeus și așa mai departe, pentru că nu este foarte multă umbră. Dar cu ceva cremă SPF, o șapcă în cap, multă apă, eu zic că este doable. Ok, acum schimbăm locul, trecem în față, luăm mașina și dăm înapoi spre mare, pentru că este ora 3:30 și cred că pot să mai prind o oră sau două și la plajă. Ne vedem un pic mai târziu. Sper să se audă, să nu fie microfonul înfundat cu apă de la cascadă. În fine, exact ce ziceam, nu este nici măcar 4:30 și sunt la hotel. M-am schimbat, m-am pregătit, am luat mâncare românească, o sticlă cu apă, o tărtăcuță cu bere, adică în fine, mi-am luat o sticlă de Mitos și un trabuc cubanez și urmează să merg să mă bucur de plajă vreo oră, două. Totuși sunt foarte curios cât este apa de caldă, pentru că văd că sunt ceva oameni pe plajă și văd și vreo
cred că 7 persoane în total care fac baie. În orice caz nu foarte multe. Tot ce pot să zic e că e clar nu este genul meu de plajă. Nu-mi plac plajele mari și știu că poate nu pare, dar pentru mine asta e o plajă aglomerată. Eu prefer plajele mici, virgine și preferabil să nu fie nici o persoană pe ele. Dar nu contează. Acum suntem aici, așa că stăm și ne relaxăm. Și dacă tot am venit, hai să ne băgăm un pic și în apă. Vedem cât de rece e. Foarte caldă nu e. Aș zice că are vreo 22 de grade, 23 de grade, 21 de grade. Dar da, poți să faci baie încă. Nu e ca și cum nu poți. Ce lină intrarea în apă. Ia, să luăm și un dip. Da, poți să faci lejer baie. Dar nu poți să stai nici foarte mult. Adică chestia e că probabil când o să ies pe plajă o să mi se facă frig. Așa că o să las camera jos și mă pun să fac și eu câteva brațe să mă găsesc. Pe scurt, am mai apucat să mă bucur vreo, cred că 30 de minute de plajă și deja vine furtuna, care trebuia să vină de azi de dimineață, deci nu mă pot plânge pentru că oricum am prins o zi super. Dacă vrei să vii în Grecia pentru apă, clar nu vin octombrie. Apa e caldă și calmă, dar când ieși din ea e frig. Și acum chiar vine furtuna pentru că prognoza meteo zice că mâine o să fie destul de mult vânt. Nu o să plouă, dar o să fie vânt. Și a început deja și apa să se agite. Da, cam atâta pentru astăzi. Până mâine nu pot să vă zic decât numai bine. Neața, începem a doua zi aici în Grecia. Ne-am trezit mai cu noaptea în cap. Bine, nu chiar noaptea în cap. Ne-am trezit pe la 7 și acum este 8. Și suntem deja în mașină pentru că astăzi o să urcăm pe Olimp. Adică, se vede acolo, uitați-vă ce splendoare de munte. Nu o să urcăm chiar până în vârf. Altitudinea lui maximă este de 2918 metri. Dar noi o să urcăm până la refugiul A, Spilos Agapios, cred că se cheamă, nu mai știu exact, la o altitudine de 2100 de metri. Mașina cred că putem să urcăm cu ea undeva până pe la 900.000 de metri, după care o să o luăm la picior și ar trebui să facem vreo, cred că 2 ore până la refugiu. Refugiu care o să vedeți de altfel că este foarte fain amenajat, poți să mănânci ceva, poți să bei o apă, o bere, da. Cam asta în mare, nu o să mai trag de timp pentru că avem de condus cam vreo oră și după aia de urcat. Bineînțeles că pe drum, ăla e vârful maxim, cred că acolo. Pe drum o să fie o groază de viewpoint-uri, câteva mănăstiri pe care o să le vizităm, probabil la întoarcere, nu la dus. Cam atâta. Ne vedem un pic mai încolo.
Da, și am ajuns în parcare aici la Cota 1000. Arată super, dar momentan, de fapt hai să vă arăt peisajul. În fine, ideea e că strânge foarte, foarte tare costumul. Adică e destul de frig. Jos, lângă apă, lângă ocean, erau vreo 15 grade. Aici cred că sunt, dacă am net, n-am net, dar după mine vreo 10 grade. Deci e destul de frig. Iar eu, ca un adevărat muntean ce sunt, m-am îmbrăcat cu pantaloni scurți și maieu. Da, în fine. Da, am la mine haine, așa că nu este asta o problemă. Închidem mașina și îi dăm încolo. Ia uitați-vă ce fain se vede în spate muntele. Acum nu știu exact de pe unde începe traseul. Uai, dar frig e. Oamenii au venit mai serioși ca mine, mult mai pregătiți. Bine, ei probabil urcă până în vârf de tot. Eu v-am zis o să mă mulțumesc doar să ajung până la primul refugiu. Și pentru cei care nu vor să urce deloc pe jos, pot veni până aici cu mașina. Au inclusiv un restaurant unde poate să mănânce și să bea ceva. Deci, da, na, îi dăm. Morning. Morning. Down at the shop. Oh, here we go. Da, și sunt undeva pe la jumătatea drumului, probabil un pic trecut de jumătatea drumului, și m-am întâlnit cu cineva și am zis să vă fac cunoștință cu el. El este Băț. Din păcate nu vorbește nici română, nici engleză, doar greacă, dar am vorbit un pic cu el așa, prin semne, prin astea, și are o poveste destul de interesantă. A crescut nu departe de aici, într-o pădure undeva pe la poalele muntelui Olimp, și venise cu niște prieteni ca să urce și el. S-a pierdut de ei și a rămas singur. Stătea trist și supărat undeva pe cărare mai jos. Și l-am văzut, mi s-a făcut milă de el și am zis hai cu mine, urcăm sus în vârf și după aia promit că te aduc înapoi jos. Și na, tipul a fost de treabă, a acceptat, așa că acum
mă acompaniază sus. Calimera! Don't stand by me. I ain't got any news. I ain't got any news. You better do something and stand the trance. Do the hook at you. Put your steps into mine. Vă ziceam că sus la refugiu poți să mănânci și să bei. Tocmai am văzut cum ajunge sus mâncarea, apa, sucul și berea. Zi de zi, măgărușii ăștia, căluții ăștia, catâri, nu știu exact ce sunt, cred că catâri, fac drumul ăsta dus întors. E ora aproape 11. Deci probabil că ei pleacă undeva pe la 7-8 dimineața, urcă undeva la 2 ore, 2 ore jumate până sus la refugiu, descarcă și după aceea te întorc și probabil undeva la 12, 1 ajung înapoi jos în sat. În mod normal nu-mi place când sunt folosite animalele pentru muncă, dar parcă erau cumva fericiți, nu știu cum să vă zic, adică totuși fac ceva ce le place și nu sunt chinuiți. Am văzut măgăruși și cămile și cai chinuiți la Petra, de exemplu, în Iordania, sau cămile prin Egipt, sau elefanți, sau mai știu eu ce, prin alte țări. Dar ăștia nu erau triști. Ăștia făceau ceva ce le place. Și cred că asta îi bucură. Rămânem până în vârf, rămânem ca de obicei cu peisajul. I ain't got any news. Încă nu am ajuns în vârf. Au trecut deja 2 ore. Cred că mai am vreo 20 de minute. Sper că nu mai mult. Dar asta ultima parte, sincer, e a naibii de grea. Și peisajul e frumos, dar este mult mai grea. Pentru că, efectiv, sunt stânci și pietre. Și nu mai e potecă. Și nu vreau să-mi imaginez cum e bucata aia spre vârf. Pentru că vârful e acolo, vi-l arată Băț, și nu știu dacă se vede, e cât se poate de golaș și de expus. Și cred că de-aia este și foarte greu să urci ultimii 800-900 de metri. În sfârșit am ajuns și nu o să vă mint, nu a fost ușor deloc. Am făcut 2 ore jumate, 2 ore 40, cam așa. Da, am ajuns. Și aici e refugiu. Să mergem să bem o bere și să mâncăm ceva.
Prețurile aici la refugiu aș zice că sunt decente. Ca să vă faceți o idee, o salată grecească a costat 8,50 euro, cu 1,50 euro mai mult decât jos. O bere la 0,33 a costat 3,50 euro, o supă de pui era 7 euro, niște spaghete 8 euro, deci părerea mea niște prețuri foarte bune, ținând cont că totul este adus aici zi de zi cu catârii, cu măgărușii, chiar ieftin aș putea zice. Acum aștept să-mi vină salata grecească, mănânc o salată, beau o bere, dau un pic cu drona, mă bucur de peisaj și după aia o luăm înapoi spre vale. Jumătate de oră mai târziu am pus din nou în mișcare. Am mâncat salata, ne-am băut berea, am mai luat încă una pentru drum. O luăm înapoi la vale. Din păcate l-am pierdut pe Băț, pentru că mi-a plăcut foarte mult aici și a zis că el o să rămână, îi place și rămâne în continuare aici. Așa că o să continuăm fără Băț. E foarte fain refugiu, v-am zis, prețurile sunt super ok. Peisajul este foarte, foarte fain. Un singur lucru a fost nașpa, și anume am înghețat de frig, pur și simplu am înghețat. E soare afară, am stat la soare cu bluza pe mine și am mâinile înghețate și tremur un pic de frig, ca să vă faceți o idee. Cred că sunt 7 grade de genul ăsta. Dar în rest totul a fost super. Oamenii mega de treabă, curat, căzuseră câteva frunze și au venit și au început să dea cu mătura ca cu curețe. Acum îi dăm la vale. 2 ore și 10 minute mai târziu, deci cu vreo jumătate de oră mai repede, am ajuns înapoi la se vede, la parcare, la mașină. Da, sunt rupt de oboseală, ce pot să zic. Părerea mea e că traseul pe care l-am făcut eu azi, clar, îți ia vreo 5-6 ore, cu ce mai stai pe acolo, depinde cât de în formă ești și așa mai departe. Îi zic că bucata asta ar fi medie, eu îl contrazic un pic și zic că ar fi mediu spre dificil. Și asta totuși pentru niște oameni care merg pe munte sau urcă, sau nu ca și eu ăla care merge și urcă pe munte. Dar nu sunt nici sedentar, adică am un pic de condiție fizică. Oricum, experiența merită. O să urci până la urmă și cât pot, ca să zic așa, dar dacă nu urci măcar 3 sferturi din drumul până la refugiu, nici nu o să vezi cine știe ce peisaje. Acum stăm un pic la mașină, ne odihnim și vedem ce o să facem mai încolo.
Bună dimineața! Începem a treia zi din aventura noastră la final de sezon în Grecia. De fapt, nu e la final de sezon. Chiar astăzi, în mod oficial, se încheie sezonul, pentru că este 1 octombrie. Și plecăm acum din Paralia Caterinii. Urmează să mergem către Meteora, localitate unde o să stăm 2 nopți. Mâine o să avem o zi full să vizităm toate mănăstirile de la Meteora. Dar bineînțeles, pe drum până acolo o să ne mai oprim la un loc de vizitat și o să vedeți un pic mai târziu despre ce este vorba. Până atunci, ca de obicei, vă las cu drumul. Numai bine! Singura oprire de astăzi din drumul nostru către Meteora facem la rămășițele castelului bizantin din Platamon. Este un castel construit în secolul XIII și are o priveliște extraordinar de frumoasă, atât asupra muntelui Olimp, cât și asupra Mării Egee. Castelul Platamon, din localitatea cu același nume, a fost construit ca multe castele din acea perioadă pentru a apăra un drum pe care se făcea comerț. Locul actual unde a fost construit castelul a fost, bineînțeles, ales pentru că oferea o oarecare apărare naturală, pentru că este ușor elevat, este pe un deal și era foarte ușor să fie apărat de atacurile otomane, de pirați și așa mai departe. Din nou la mașină și o să-i dăm spre Meteora acum. Avem vreo 2 ore de condus. O să setăm pe Google Maps să-i dăm fără autostradă, din 2 motive. Prima oară, ca să nu plătim taxa de autostradă, pentru că sunt zgârcit. Și a doua oară, pentru că efectiv vreau să văd un pic Grecia rurală. De pe autostradă nu poți să o vezi. Și sincer, oricum, zice Google Maps-ul că diferența, cel puțin ca timp, ar fi undeva la 20 de minute. Deci autostrada ar fi cu vreo 20 de minute mai repede. Așa că îi dăm normal, pe DN și prin sate. Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more.
la Meteora. Suntem cazați la o pensiune. Ce să mai... Hai să vă arăt camera. Am primit camera 26 și poate nu pare cea mai faină. Baia nu, destul de mică. Chiar foarte mică baia. 2 paturi. Televizor micuț, frigider, măsuță, dar asta nu e important. Important este, ia priviți aici, ce avem noi afară. Tocmai ce a trecut și un avion, sper că NATO. Ideea e că m-a costat 90 de euro. Doar îl văd, nu-l și aud. Doar îl aud, nu-l și văd. Ideea e că m-a costat 90 de euro pentru 2 nopți cazare aici, cu mic dejun. Deci, vedem, am găsit niște lumină, da. Acum, dacă merită sau nu, vedem. Da, camera e mică, dar ca de obicei, e curat. Baia e foarte, foarte mică, adică n-am avut în viața mea o baie mai mică ca asta. Da, pentru 2 nopți ok. Și repet, priveliștea merită toți banii. Bună dimineața! Vă salut din Meteora. Începem unica noastră zi de altfel aici. O să avem o zi full în care o să vizităm cât mai multe din mănăstirile de aici din Meteora. E ora 9, pe la 9 cam așa încep să deschidă toate. Au fost drăguți cei de la cazare și mi-au dat inclusiv o hartă. Și ce știam și eu, și știe oricine a mai fost pe aici sau a mai citit, este că în fiecare zi a săptămânii una din mănăstiri este închisă. Azi este miercuri, așa că mănăstirea Rousanou este închisă, deci pe asta nu putem să o vizităm. Noi suntem cazați aici, la Guest House Arsenis, orașul este jos. Și planul meu este să luăm mașina, să mergem la Grand Meteora. De aici sper să facem un scurt hike ca să vizităm o mănăstire care nu mai este deloc funcțională, dar este extraordinar de frumoasă. Și după aia ușor, ușor să le vizităm și pe restul. Cam asta e planul în mare astăzi. Vedem și ce ne iese și cât ne iese din el. Dar nu mai stăm la discuții. Ne punem pe drum. Mă bucur tare pentru că pentru prima oară în viața mea am reușit și eu în sfârșit să găsesc un loc de parcare într-un loc mega turistic. Aduceți-vă aminte ce am pățit la Como în Italia. Și am reușit să parchez aici, ținând cont că este absolut plin de mașini peste tot. Grand Monastery e în partea aia, era full parcarea și foarte mică. Și aici este Varlamul, dacă nu mă înșel, care la fel e plin de mașini. Da, am găsit loc de parcare și asta e tot ce contează. Ne echipăm și o luăm la drum. Oare de ce urc pe aici? Pentru că am zis că eu o să încep să vizitez mănăstirile de la Meteora cu probabil cea mai mică
și mai pricăjită mănăstire de aici. Se cheamă Mănăstirea Ipapanti. Este închisă, deci nu mai este folosită de către călugări și pentru a ajunge la ea trebuie să lași mașina undeva în parcare aici la Grand Meteoran, iar de aici ai de mers câțiva kilometri pe jos să faci un hike. O să vedem mai târziu totuși de ce mănăstirea asta este foarte frumoasă și de ce merită să mergi până la ea. Lăsând nebunia și turismul în spate, uitați-vă un pic și acolo în vale ce este, ne ducem pe niște căi mai puțin bătute de toți turiștii. Acolo sunt scările care duc la mănăstirea Ipapati, iar noi o să mergem pe drum până la acea statuie. De acolo se poate vedea mănăstirea foarte bine și o să dăm, bineînțeles, și cu drona. O să vedeți că mănăstirea este pe partea asta a stâncii. Mănăstirea Ipapati a fost construită în secolul XIV pe fața nordică a acestei stânci de la Meteora și ziceam că ea este nu abandonată, ci este închisă publicului. Este în continuare folosită de către călugări, dar nu poate fi vizitată. Este una dintre, dacă nu chiar singura dintre mănăstirile de aici care nu pot fi vizitate de către public. Și este accesibilă doar pe jos, pe drumul pe care am venit eu, sau mai este un drum care vine din vale, deci nu poți să ajungi aici cu mașina. Tot ce pot să zic este că nu cred că am făcut mai mult de 20 de minute, drumul este chiar foarte ușor și accesibil și nu se compară cu ce este în partea ailaltă, cu aglomerația de acolo. Este liniște, sunt singur pe tot platoul și este ora aproape 11, ca să vă faceți o idee. Nu e nimeni aici, nici un picior de om. Deci merită, clar merită să vii. Am lăsat acea bijuterie ascunsă în spate. Facem cale întoarsă. Mergem să vizităm celelalte mănăstiri de aici, de la Meteora. Mergem de fapt și de drept spre nebunie și aglomerație. O să începem turul la Grand Meteoran. Zice că nu ai voie cu pantaloni scurți. Eu sunt cu pantaloni scurți. O să-mi încerc norocul să văd dacă mă lasă să intru. Dacă nu, am oricum
restul de pantaloni, pentru că sunt cu fermoar. Sunt pantaloni scurtibili, cum îmi place mie să le zic. Și o să le montez partea aia dacă chiar trebuie. Este extraordinar de plin de oameni și mă așteaptă foarte multe scări. Uitați-vă un pic. Așa că hai să dăm bătaie. Biletul de intrare. Chiar am întrebat dacă trebuie să-mi iau ceva pe picioare și a zis nu, pot să intri așa, deci la bărbați nu e o problemă cu pantalonii scurți, în schimb la femei trebuie să-și ia fuste, n-au încotro. Mănăstirea Grand Meteoron este cea mai mare mănăstire de la Meteora și este mănăstirea construită la altitudinea cea mai mare, deci este și cea mai de sus. Nu ai voie să faci poze și să filmezi în biserica propriu-zisă și nici în muzeu, dar am încercat să trag câteva cadre cu camera. Vedem după aia cum se vor vedea. Plecăm de aici și mergem să vizităm cealaltă mănăstire. Mănăstirea Varlam, cea de-a treia mănăstire pe care o vizităm astăzi. Și am fost atât de puturos încât am luat mașina 2 minute de la cealaltă mănăstire până aici. Pur și simplu nu aveam chef să merg pe jos. Primele mănăstiri au început să fie construite aici la Meteora în anul 1340 cu mănăstirea Great Meteoron, cea pe care tocmai am vizitat-o. Și încet, până în secolul XVI, erau numai puțin de 24 de mănăstiri aici. La ora actuală mai există doar 6. Старцы святые с давних времен строгий завет передаю. Если ты встал на монашеский путь, имя Божие не забудь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Куда бы Господь тебя не послал, ты послушанием дорогу возьми. Молитвы этой не оставляй, мысленно четки перебирай. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Мара без молитвы, что свет без вода, одежда осудит
никогда не спасет, как черная хладная голодня, без света тепла, без искры огня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. În butoaie de genul ăsta țineau călugării vinul și nu știu dacă s-a văzut, dar aici avem funicularul, vestitul funicular de aici, de la Meteora, liftul cu care ei ridicau de jos mâncarea și alte lucruri, chiar și oameni. Foarte interesant, la intrarea în muzeu era un film care arăta un pic din viața călugărilor de aici, de acum câteva secole. Сыне Божий, помилуй нас. 100 спасительных узелков, 100 ступенечек небеса, освобождают от вражьих оков. Боже, сердце очисти мне сам. Gata și cu mănăstirea Varlem. De fapt, mănăstirea asta este mănăstirea All Saints sau a tuturor sfinților. Cam fiecare mănăstire de aici, de la Meteora, avea un sfânt căruia era dedicată, dar asta era to All Saints, deci era pentru toți sfinții. Planul mai departe ar fi să mergem să mai vizităm încă 2 mănăstiri, Sfântul Nicolae și nu mai știu care, încă una, dar cred că o să o facem într-un mod diferit, și anume, nu o să mai mergem cu mașina, cred că o să lăsăm mașina undeva la bază și o să facem la baza stâncilor, în sat adică, și o să luăm la picior, să facem un mic hike, pentru că este doar ora 12:30, dacă nu mă înșel. Da. Timp avem destul, mănăstirile se închid undeva la 5 și astfel ne mai bucurăm un pic și de vremea super faină de afară. Am lăsat mașina aici la marginea satului și cam asta ne așteaptă. Nu știu exact cât avem de mers și cât de greu e drumul, vom vedea pe parcurs. Ideea este că ultimele 2 mănăstiri, după cum ziceam, vreau să le vizitez un pic la picior. Așa că îi dăm bătaie. Sunt pe la jumătatea drumului. Traseul, aș zice că e mediu ca și dificultate. Este fostul drum folosit de călugări care urcau la mănăstirea Sfânta Treime. Ăsta e drumul care ducea spre sat. Este pavat tot.
pietruit. În schimb e foarte, foarte abrupt. O ține așa de ceva timp și nici am mai vorbit cu oamenii de pe drum și în continuare e la fel de abrupt. Doar că nu sunt scări. Și în plus ne mai așteaptă și scările de la mănăstire când ajungem. I don't know what I radiate. Sure, I won't be deterred, but I'm only human. Is it my positivity, yeah, that keeps all these healthy friends advice from me? My imperturbability, yeah, don't makes you ignore me. As I know, no one even cares. How come that there is no one that acts them scared? Ooh, baby, I said no. No one even helps. No one even cares for me, baby. But I'm done with it, done with it, done with it, so done. I'm done it, I'm done with it, I'm done with it, so done, baby. I'm done with it. Ooh, I'm so done, baby. Ooh, I'm done, yeah. I'm so done with it. I know I found my way. I know I'm lucky, but this doesn't keep from troubles or injury. 'Cause I'm done. Sfânta Treime, clar, cea mai mică dintre mănăstirile vizitate astăzi. Totuși, priveliștea cred că este cea mai frumoasă și cea mai impunătoare de până acum. Biletul de intrare, tot 3 euro. O să schimbăm un pic planul, pentru că am văzut că ultima mănăstire pe care vreau să o vizitez este închisă de la până la ora 3:30 și acum este 1:30. Și atunci coborâm de tot în sat înapoi, luăm mașina și mergem, mâncăm ceva, chiar dacă nu mi este foarte foame. După care o să luăm mașina și cu mașina o să mergem să o vizităm și pe ultima, Sfântul Ștefan. Aia a mai rămas. 4:30 și suntem înapoi sus, pe platourile de la Meteora. Am mâncat jos în sat, la o tavernă la care am mâncat și ieri, o tavernă care mi-a plăcut extraordinar de mult. Am văzut că era foarte frecventată de localnici, era plină efectiv de greci și am mâncat extraordinar de bine. O bere la jumate, Mitos, de exemplu, la sticlă, era 4 euro, sau o bere la draft, la fel 4 euro. O porție de coaste de miel cu cartofi prăjiți costau 10 euro. Ieri am mâncat niște caracatiță la grătar, 13 euro, și un sos tzatziki era 4 euro. Acum, așa cum am promis, mergem să vizităm și ultima mănăstire de pe ziua de astăzi, mănăstirea Sfântul Ștefan. Și ce este interesant la mănăstirea asta este că ea nu este mănăstire de călugări. Ea este o mănăstire de măicuțe. O vedem imediat. As I know, no one even cares. How come that there is no one that acts them scared? Ooh, baby, I said no. No one even helps. No one even cares for me, baby. But I'm done with it, done with it, done with it, so done. I'm done. Cu asta încheiem și
turul mănăstirilor de aici, de la Meteora. Din 6 mănăstiri deschise publicului, am vizitat în total 4 mănăstiri. Am zis să vă povestesc acum până la mașină și părerea mea despre fiecare în parte. Încep cu prima, mănăstirea Ipapati. A fost o surpriză mega plăcută, pentru că, nefiind deschisă publicului, nu este atât de cunoscută și nu prea vine lumea să o viziteze. Într-adevăr, nu poți să ajungi efectiv la mănăstire, dar poți să o vezi de pe stânca de lângă și este poate cea mai impresionantă pentru că este construită efectiv pe fațadă. Drumul e relativ ușor, de ajuns până acolo trebuie doar să vrei să mergi. A doua mănăstire pe care am vizitat-o astăzi a fost Great Meteoran, adică cea mai mare mănăstire și cea mai veche, prima mănăstire de aici. Se vede că e cea mai mare, ca și dimensiuni, este mult mai impunătoare decât restul, dar în același timp atrage și foarte multă lume. După care am vizitat mănăstirea Varlam, dacă nu mă înșel, așa se pronunță. Cred că este a doua ca mărime de aici, de la Meteora. Foarte faină și aia, mai mică decât Great Meteoran, dar în același timp mult mai verde, cândva mai împădurită. Mi-a plăcut foarte mult. După care a treia, de fapt a patra mănăstire vizitată pe ziua de astăzi a fost Sfânta Treime, o mănăstire foarte mică, cea mai mică mănăstire vizitată de mine astăzi, dar probabil cu cel mai fain peisaj posibil. Iar ultima mănăstire este cea de Călugărițe, mănăstirea Sfântul Ștefan, o mănăstire drăguță, nu are nimica în mod special. Singurul ei mare atu este că se ajunge foarte ușor la ea, adică nu ai de urcat trepte deloc. Este și un atu, dar în același timp și un dezavantaj, pentru că, cu toate că este atât de mică, atrage foarte mulți turiști. Cam atâta pe ziua de astăzi. O să mă retrag la cazare, unde o să închei cu o bere foarte bine meritată. Mâine plecăm înapoi spre Tesaloniki, dar avem, bineînțeles, și alte lucruri de vizitat pe drum. Numai bine! Începem a patra zi aici la Meteora. Ne-am făcut și un prieten între timp. Urmează să plecăm către Tesaloniki. Avem un drum de vreo 2 ore jumate, 3, cam așa. Dar bineînțeles că pe drum o să oprim să mai vizităm și alte lucruri. Și o să vedeți despre ce este vorba. Până atunci eu și cu prietenul meu vă salutăm. Suntem în localitatea Vergina, în apropiere de Tesaloniki, undeva la vreo oră și ceva de mers cu mașina din Tesaloniki. Suntem aici pentru a vizita două chestii. Pentru a vizita mormintele macedonienilor și pentru a vizita Palatul Regal de la Agae. Toate astea o să le vedem un pic mai încolo, pentru că tocmai ce am lăsat mașina în spate, în parcare, și avem de mers aproximativ 1 kilometru de urcat un pic pe munte, în direcția aia, pentru a ajunge la palat. Ne vedem acolo!
am zis să vă povestesc și câteva lucruri despre palatul de la Aigai. El a fost construit de regele Filip al II-lea al Macedoniei între anii 359 și 336 înainte de Hristos și împreună cu Panteonul de pe Acropola Atenei reprezintă una dintre cele mai importante construcții ale Greciei clasice. Nu numai că este mult mai mare decât Panteonul, era de 3 ori mai mare decât acesta, dar era și extraordinar de frumos pentru că a fost construit la vremea respectivă, păstrând acele proporții care dau ochiului o oarecare vedere calmă, adică nu deranja absolut deloc la ochi. Cel mai probabil a fost construit de arhitectul Teos la cererea regelui Filip. Acest arhitect este foarte cunoscut și datorită faptului că el a construit mausoleul din Halicarnas. Clădirea de aici venea și dădea tonul pentru clădirile care urmeau să fie construite în acest stil. Și încă un lucru pe care am uitat să-l menționez despre palat, el a fost construit într-o poziție oarecum strategică și nu strategic din punct de vedere militar, ci din punct de vedere arhitectural. Scopul era să fie văzut din depărtare. De-aia a fost construit pe colină și de-aia era și atât de mare și reflecta toată puterea pe care o avea regele Filip al II-lea al Macedoniei la momentul respectiv. €15 costă biletul de intrare ca să poți să vezi mormintele regale ale macedonienilor, precum și intrarea la muzeul de aici din Aigai, din localitate, din Vergina, de fapt. Haideți să intrăm să vedem dacă și a meritat cei €15, cea mai scumpă intrare de până acum. Și am ieșit din nou la lumină. Primele 2 minute nu cred că am văzut nimic înăuntru acolo, pentru că era foarte, foarte întuneric. Ce faci, mai Motanski? Ce faci, mai portocaliule, mă? Frumusețe de motea. Ziceam când am intrat în muzeu dacă a meritat sau nu cei €15. Niciodată în viața mea nu
Aș fi putut să mă înșel mai tare ca acum. Inițial nu am vrut să intru pentru că am zis că băi, nu, sigur nu merge, 15 euro, un preț destul de mare. Ce poți să vezi aici? Într-adevăr, nici nu citisem nimica, nici nu știam cu ce se mănâncă și despre ce e vorba. Am întrebat niște turiști care ieșeau, domnule, merită să dai 15 euro? Și au zis că da. Și băi, da, a meritat. Este ca și cum ai intra să vizitezi piramidele din Egipt, doar că nu sunt goale. Pe scurt, sub movila asta, Tomus, parcă îi zic ei, în fine, unde altceva, o movilă de pământ, se află 4 morminte ale macedonilor, foarte fain păstrate. Ți arătau și pe machetă cum erau așezate și amplasate și așa mai departe. Și toate chestiile pe care le-au găsit în mormintele respective. M-au impresionat câteva chestii foarte tare. M-a impresionat mormântul lui Filip al II-lea, bineînțeles, era cel mai mare de aici și automat era și cel mai impresionant. Dar mai mult decât ușa mormântului său m-au impresionat armurile și armele acestuia. Erau extraordinar de bine păstrate și bineînțeles că erau făcute din aur. Și al doilea lucru care mi s-a părut iarăși la fel de interesant a fost mormântul numărul 3. Mormântul lui Filip al II-lea era mormântul 2. A fost mormântul numărul 3 pentru că acolo este îngropat fiul lui Alexandru cel Mare. Și era impresionant mormântul pentru că lângă se vedea și o machetă care arăta și explica foarte fain cum au găsit mormântul respectiv, ce era în el și cum arăta când l-au dezgropat. Oricum, una peste alta, 15 euro ca să intri, un preț mare, dar merită. Extraordinar de frumos. Acestea fiind spuse, ne-am urcat înapoi în mașină și ne pregătim să-i dăm spre Tesaloniki. Mai avem cam o oră de mers cu mașina să ne luăm cazarea în primire. Ne vedem acolo. Am ajuns în Tesaloniki. Bine, tehnic suntem ușor în afara orașului, undeva la vreo, cred că 10-15 km. Sunt cazat la hotel Perinthos, așa se cheamă. Și să mergem să vedem camera. Am camera 312. Asta înseamnă etajul 3. 307, 8, 9, 10, 11 și următoarea ar trebui să fie 12. Să vedem cum arată. Am luat o cameră de lux. Trebuie să punem asta aici. Ok. Camera a costat 80 de euro, fără mic dejun. Micul dejun mai costă încă 7 euro. Avem cadă cu hidromasaj. Asta e diferența față de celelalte camere care au în mod normal duș. Arată bine baia. Până acum nimic a ieșit din comun. Ia să vedem, avem și un balcon. Oh, da, perfect. Și avem inclusiv un balconaș. Mic balconul, dar există. Și suntem undeva la etajul 3, în schimb priveliștea de pe balcon nu este cea mai priveliște. Și acolo e autostrada. No, deci 40 de euro pe noapte. Camera arată bine. Doar priveliștea și balconul sunt ușor dezamăgitoare. Dar, nu, ținând cont că venim de unde venim, de la ce priveliște venim, e ok pentru 40 de euro. Cam asta în mare astăzi. O să mă schimb și probabil o să plec în Salonic să mănânc ceva sau să văd. Și cam atâta. Până mâine, vă zic numai bine și ne vedem mâine cu noi locuri de vizitat. Neața!
Astăzi începem penultima zi în Grecia și plecăm din Tesaloniki către Kavala pentru a vizita situl arheologic Philippi. Și pentru că am văzut că astăzi ar trebui să fie numai puțin de 29 de grade, probabil o să ne distrăm un pic și la mare. Dar, ca de obicei, ne vedem pe drum. Lately something's changed, it ain't hard to define. Guess he's got himself a girl and I wanna make her mine. Jesse is a friend, yeah I know he's been a good friend of mine. Lately something's changed, it ain't hard to define. Guess he's got himself a girl and I wanna make her mine. Jesse is a friend, yeah I know he's been a good friend of mine. 170 de kilometri mai târziu și vreo 2 ore jumate și în sfârșit am ajuns la Philippi. Nu știu cum e cu Sandero ăsta. Inițial pare o mașină confortabilă și probabil că pentru oraș este de vis, dar la drum lung efectiv te îndoaie. Adică după probabil 200-300 de kilometri poate poți să mergi și mai mult cu ea, dar e destul de obositoare. Bun, luăm ghiozdanul și dăm să vizităm. 6 euro a costat biletul de intrare la Philippi. Este un oraș antic, construit în anul 356 de către regele Filip al II-lea al Macedoniei. Și la vremea respectivă era un oraș foarte important pentru că se afla pe drumul Via Egnatia, prin care se făcea comerț între Asia și Europa. El rămâne în continuare un punct arheologic foarte important aici în Grecia și, dacă nu mă înșel, după Acropola din Atena, reprezintă al doilea sit arheologic ca și mărime din Grecia. Orașul a fost înființat de locuitori veniți de pe insula Tasos. Orașul a prosperat, s-a dezvoltat și la ceva timp a fost colonizat inclusiv de către romani. În vremea respectivă purta denumirea de Mica Romă. Dacă citesc eu bine această hartă, zice că numărul 16 este Via Egnatia, adică drumul pe care se făcea comerț între Asia și Europa. Știm că grecii aveau mai multe zeități. Totuși, odată cu colonizarea orașului de către romani, acesta ușor a devenit un oraș creștin. Și foarte important pentru oraș și pentru dezvoltarea creștinismului din acea perioadă în această zonă a fost venirea apostolului Paul, care a venit și a locuit în oraș între anii 49 și 50 după Hristos. Odată cu muzeul, terminăm și vizita aici la Philippi. Muzeul nimica spectaculos, destul de mic. În mare, în Grecia, dacă ai văzut un muzeu, le-ai cam văzut pe toate. Aveau 2-3 exponate mai
mai mișto, probabil o să pun câteva cadre cu ele. Ce pot să zic despre sit? 6 euro biletul de intrare, nu este un preț mare, 6 euro sunt 30 de lei. Acum câteva zile am mai vizitat și orașul de la Dion, orașul antic de acolo. Ăsta este mult mai bine păstrat. Ăla de la Dion era mai mare, ca suprafață, mai întins. Dar acesta este mult mai bine păstrat și mai compactat. Tocmai am o droaie de copii care îmi fac mâna. Revenind la orașe. Da, este mult mai bine păstrat și ai mult mai multe chestii de văzut decât dincolo la Dion, chiar dacă ăla este mai întins ca și suprafață. Oricum, ce am vizitat ieri, și anume mormintele regilor macedonieni sau al lui Filip al II-lea al Macedoniei, alea m-au lăsat de-a dreptul cu gura căscată. Deci dacă ar fi să aleg din astea 3 chestii pe care le-am văzut săptămâna asta, sigur aș merge și aș vedea mormintele respective. E ușor trecut de ora prânzului, e 12:30 și pentru că mi s-a făcut foame și pentru că este penultima mea zi aici în Grecia, am zis să merg să mănânc într-un loc mai special. Am căutat destul de mult și am găsit, zic eu, sper eu, un sat în munți pe lângă Kavala. Un sat mic, tradițional grecesc, un sat care ar trebui să nu fie foarte plin de turiști sau în general să nu meargă foarte mulți turiști acolo. Așa că o să ne urcăm înapoi în mașină, de fapt suntem deja în mașină, și dăm vreo 20 de kilometri în direcția aia spre munți. Că e o vorbă din popor care zice că socoteala de acasă nu se potrivește întotdeauna cu cea din târg. Și din păcate cam asta s-a întâmplat și la mine astăzi. Asta e taverna unde vreau să mănânc, e splendidă. E sub pomul ăsta mare. Dar din păcate este închisă. Sunt urme că încă funcționează, dar nu știu, ori deschide mai târziu, ori n-am habar. Ideea este că am ales satul ăsta din două motive. Unul la mână, existau 2 taverne aici, amândouă sunt închise, și al doilea motiv este ăsta. Adică singurul lucru ce a perturbat liniștea este această pisică. În rest, aici este foarte liniște. Da, păcat. O să schimbăm planul. Probabil facem cale întoarsă și dăm spre mare și mâncăm acolo ceva. Am ajuns în localitatea Nea Iraklița. Planul meu era să vin aici și să mă bucur de plaja asta minunată, pe care o să vă arăt imediat. Dar, între timp, dacă tot am venit până aici, bineînțeles că o să și mănânc ceva la taverna asta, care se vede în spatele meu. Și între timp să vă arăt foarte repede și plaja. O splendoare de plajă cu apă cât se poate de calmă. Las camera, mănânc ceva și după aia ne vedem în apă. Acestea fiind spuse, mâncarea fiind mâncată și berea fiind băută, cred că e cazul să ne introducem un pic și în apă. De schimbat ne-am schimbat deja.
luăm restul de lucruri din mașină și parcurgem cei 5 metri până la mare. Apa nu este aproape deloc rece, are undeva la 24-25 de grade, aș putea spune. Și de data asta mi-am învățat lecția și de data trecută și mi-am luat un prosop la mine de la hotel ca să mă pot șterge în momentul în care ies și să nu mai îngheț de frig. Stăm aici, ne bucurăm de berea asta și după aia cel mai probabil o să dăm și câteva brațe. Acestea fiind spuse și baia fiind făcută, o să pun punct zilei de astăzi. O să vă las cu câteva imagini din dronă de aici, de pe plajă. Iar mâine urmează să petrec o zi full în Salonic, unde o să vizitez, bineînțeles, cele mai importante monumente și atracții. Numai bine! Neața, începem ultima zi din săptămâna noastră în Grecia și astăzi o să mergem să vizităm Salonicul. Tot ce sper este să nu mai plouă, pentru că azi dimineață a dat o ploicică destul de ca lumea, de vreo jumătate de oră. Cam atâta. Și sper să găsesc și parcare, pentru că Salonicul e destul de vestit pentru faptul că e greu să găsești parcare. Ne vedem în centru. Am ajuns și în centru, cu greu am reușit să găsesc un loc de parcare și asta din simplu motiv că era oarecum blocat, ca să zic așa. Sunt câteva parcări publice și bineînțeles că toate sunt cât se poate de pline. Și acum o luăm la picior spre orașul vechi, să vizităm obiectivele, promenada și așa mai departe. Prima chestie pe care o observ la Salonic este că în orașul ăsta aproape nimeni nu trece pe verde, toată lumea trece pe roșu. Nu înțeleg de ce mai au semafoare pentru pietoni. E foarte cald afară, e umezeală și dacă te uiți, grecii sunt pe ei cu bluze și cu gecuțe și cu pantaloni lungi și eu sunt în mânecă scurtă și în pantaloni scurți și nu mai pot efectiv de cald, dar pentru ei probabil deja e iarnă. Urcam acum spre cetatea bizantină, dar ce nu pot să cred este că în secolul 21, într-un oraș mare ca Salonic, poți să găsești așa ceva. Uitați-vă un pic cât gunoi și câtă mizerie. Mi se pare inacceptabil așa ceva și suntem în centru vechi al orașului, deci nu suntem undeva la periferie, suntem în mijlocul orașului.
În stânga avem mizerie și gunoi. Și în dreapta dita mai vilele de lux și, bineînțeles, și taverne și restaurante de lux. Asta lângă un monument istoric, într-o zonă în care ai și priveliște asupra portului. Nu pot să înțeleg. 6 euro biletul de intrare. Nu o să dau banii ăștia pentru că nu mi se pare neapărat că merită. În schimb, o să dau o tură pe afară și o să admir peisajul asupra Salonicului. Da, din punctul meu de vedere, nu merită nici măcar efortul să te chinui să urci până aici sau să te chinui să găsești loc de parcare ca să vii să vizitezi cetatea asta. Nu am intrat, dar 6 euro mie mi se pare un preț enorm și am dat o tură pe afară, nimic impresionant, poate doar un pic priveliștea. Nu recomand, chiar nu recomand. Acum îi dăm din nou în jos spre promenada de la mare, să vizităm și acolo. Sperăm că măcar acolo Salonicul să arate mai bine, pentru că momentan este o mare dezamăgire. Plimbându-mă pe promenadă și cu poate cel mai recunoscut reper al Salonicului în fundal, The White Tower, care a fost fortăreață otomană și chiar și închisoare la un moment dat, am zis să pun punct vlogului de aici din Grecia și să vă povestesc, să vă zic câteva din părerile și impresiile mele. Ziceam la început că ultima oară am vizitat Grecia cu 6 ani de zile și atunci am fost în Tasos. Vreau să zic că am văzut foarte mult din Grecia, am văzut Creta, Atena, Santorini, Delphi, Tasos, Kavala, deci foarte multe locuri în Grecia pe care le-am vizitat. Toate de-a lungul timpului au fost vizitate în full sezon, adică de obicei undeva în luna august sau poate ușor la început de septembrie. Și de data asta am zis să fac ceva diferit și să văd cum este Grecia în afara sezonului, și anume la începutul lunii octombrie. Și ce pot să zic decât că am găsit o Grecie frumoasă, o Grecie curată, o Grecie goală în octombrie, fără prea mulți turiști, cu prețuri foarte bune, atât la cazări cât și la mașina de închiriat, la mâncare și așa mai departe. Într-adevăr, porțiile parcă sunt un pic mai mici la mâncare față de cum erau acum 6 ani de zile, dar în continuare sunt ok cât să te saturi. Da, per total am găsit o Grecie, repet, frumoasă și pot să zic că m-aș mai întoarce în octombrie în Grecia. Mai ales dacă vrei să vii în Grecia ca să vizitezi. Dacă vrei totuși să faci baie și să stai toată ziua la plajă, nu este de venit în octombrie. Chiar dacă apa este încă caldă, afară nu mai sunt temperaturile acelea de 30 de grade. În schimb, pentru vizitat este superb. Am avut totuși și o mică dezamăgire, și anume orașul Salonic. Mie personal, în afară de promenadă și în afară de alea aceea centrală, mi s-a părut mizerabil, mi s-a părut împuțit și înghesuit, mai ales că nu suntem în sezon, deci nici nu vreau să-mi imaginez cum este vara aici la 30 și ceva de grade, 40 de grade și când e plin de turiști. Da, nu știu, overall mie Salonicul nu mi-a plăcut, dar ca să vii și să aterizezi aici și de aici să pleci să vizitezi, este ok să folosești Salonicul pentru așa ceva.
Cam atâta despre Grecia, momentan. Am zis cam tot ce se putea zice. Ca de obicei, până data viitoare, vă zic, numai bine.